În acest segment este foarte probabil ca temperaturile din termometre să fie peste normalul perioadei. În zonele din vestul, nord-vestul, dar și local, în centrul țării, este foarte probabil ca regimul pluviometric să fie excedentar. Din nou putem vorbi despre temperaturi peste media normală a acestei perioade și în acest segment de timp. Ne putem aștepta la precipitații excedentare în zonele de nord, nord-vest, dar și în centrul României. În rest, nivelul precipitațiilor se va situa în valorile normale pentru această perioadă a anului. În această perioadă, românii se pot aștepta la temperaturi normale pentru perioadă. Este posibil ca în zonele de sud-vest ale României, maximele din termometre să fie puțin peste cele obișnuite. În privința ploilor, din nou, totul se va situa în normalul perioadei. În ce privește prima parte a lunii următoare, nu ar trebui să ne temem că va reveni frigul. Meteorologii ne spun că ne putem aștepta la temperaturi normale pentru această perioadă din an, iar nici precipitațiile nu vor face probleme, nicăieri în România.